Salutare, eu sunt Master și bine v-am regăsit la un nou episod de... Primul episod de prezentare lume de Survival. În acest episod voi prezenta ce am făcut eu până acum pe noua versiunea 0.12.1. Da. S-a adăugat și chiar acum. Și e foarte șmecher, are enchanting table. Putem să ne enchantăm lucruri. Avem hunger, nu știu, nu e prea e mișto. Că dacă nu prea avem mâncare vom muri. Avem și nivele cu care ne enchantăm. Dacă nu avem nivele nu putem să ne enchantăm lucruri. Și am pus pe creativ un enchanting table, câteva lapis lazuli. Că nu vreau să enchantez, aveam nevoie. Simțeam să enchantez ceva. Pe hunger. Da. Ăsta e shift. Să vedeți ce face. Stați-o dacă să mă duc la capul ăla de creeper. Nu, la enchanting. Fute. De. Ok. Probabil că ați văzut la Islayer cum face, rupe shift-ul. Așa și eu. A apărut acum și... Da. E cea mai tare versiune, abia am așteptat-o. În sfârșit s-a lansat. O găsiți pe Aptoid. E cea mai nouă versiune care a fost adăugată. Iar să mai facem un enchant în level 1. Mare. Șampez. Nu vreau. Of, ce vreau eu? Vreau altceva, dar nu vreau șap. FNC sau așa ceva. Nu mai dat ăla de level. Mă duc la oi. Să le omor să fac și level și... Bine? Hai să dăm mai tare Minecraft-ul. Poate veni prea auziți. Mamă, ce fuge aia, fă! Vin un... Ok. Ok. Nu știu unde mi-e casa. Ați auzit ceva, dar nimic. E casa mea cu enchanting table. Dar n-am mers mult. A, uite. Uite pe mușică. Să ne facem pal și să ne culcăm, că se spawnează monștri. Incredibil, frate. Hai, frate. Bui! Hai mai repede. E cam dificil.